ziua la toți oaspeții! Noi suntem echipa Lideri! Deviza Мы активни, мы крути, запальни и молоди. Astăzi noi vom reprezenta proiectul nostru pe tema sport, viață, cultură și ambiții. A lucrat asupra cărui eu, Violar Stanislav, Cubască Anastasia, Scripa Daniela și Păduraru Daniel. Deci, ideea principală a acestui proiect este viața activă și sănătoasă a tinerilor din satul Petrășivcă. Iar obiectivul este promovarea modulului sănătos de viață și reamenajarea terenului sportiv. Mai departe va continua colegul meu, Daniel. Mulțumesc pentru cuvânt, iar eu voi continua cu grupul țintă și beneficiare pe final. În grupul țintă va intra 18 jucători de fotbal, direcția școlii, iar în beneficiare finale va intra 30% din populația satului, adică 700 de resetevi. Mai departe va continua colega mea, Daniela. Deci, Daniel a spus despre grupul țintă și despre beneficiarii finali, dar eu vă spun despre rezultatul final și despre planul de activități. Să începem cu rezultatul final. La rezultatul final, noi vom avea un stadion renovat, o echipă de fotbal, 18 forme de fotbal, 4 mingi, 2 plase pentru porți, 4 stegulețe, menținere săptămânală a terenului, de 2 ori pe săptămână antrenament, 25 de băncuțe pentru spectatori. Să trecem la planul de activități. În noiembrie-martie, noi vrem să nivelăm stadionul standard. Septembrie, selectăm și formarea echipei, angajăm antrenorul de fotbal și întocmirea planului de achiziție. Octombrie-martie, antrenament în sala sportivă. Mai, participare la meciuri de fotbal. Va continua colega mea, Anastasia. Mulțumesc, Daniela, de cuvânt. Eu mă numesc Anastasia Cubaschi și voi continua despre bugetul proiectului nostru. Deci, pentru a realiza acest buget al proiectului, avem nevoie de următorul buget. Adică 18 uniforme de fotbal care vor costa 9.000 de grivni, 4 mingi de fotbal care ne vor costa 1.600 de grivni, 2 plase de fotbal, 2.000 de grivni, 4 stegulețe de fotbal care ne vor costa 300 de grivni. Vom angaja un antrenor pentru echipa noastră de fotbal care salariul pe lună va fi 1.000 de grivni pe lună. Noi îl angajăm pe 9 luni, adică în total salariul antrenorului va fi 9.000 de grivni. Și pentru al nostru proiect avem nevoie și de 25 de băncuță, în care o băncuță va costa 1.000 de grivni. Deci, suma totală băncuțelor va costa 25.000 de grivni. În sfârșit am ajuns că suma totală proiectului nostru va costa 46.900 de grivni. Din proiectul nostru am ajuns la concluzia că jucătorii buni nu vor niciodată să stea pe banca rezervelor. Mulțumim pentru atenție!